Vă salut și bine v-am găsit la canalul de YouTube dedicat pasionaților de trabucuri și tuturor celor care vor să se bucure de magia unui trabuc. Aici vom discuta tot ce ține de trabucuri și ne vom împărtăși experiențele legate de această frumoasă și elegantă pasiune. O să încep prin a vă spune cum am ajuns să fumez eu primul trabuc. Ei bine, neinfluențat de nimeni și de niciun alt factor, fiind un fumător ocazional de țigarete, într-o zi am simțit nevoia de o aromă mai puternică decât a unei țigări și așa mi-a ajuns în minte trabucul. Pasul următor pe care l-am făcut a fost să caut pe internet informații despre cum se fumează un trabuc. Tot acolo am aflat că pe lângă trabuc voi mai avea nevoie și de alte accesorii. Ei bine, puteam să fac simplu o comandă online, să îmi iau de acolo trabucurile pe care aș fi vrut să le încerc, accesoriile și tot ce aveam nevoie, dar am ținut să merg într-un magazin de specialitate, tocmai în ideea în care de acolo voi reuși să obțin mai multe informații legate de acest subiect. Așa l-am întâlnit pe Dragoș Sândulache, de la care am obținut sfaturile utile și tot ce aveam nevoie. Am învățat de la el cum să faci tăietura trabucului înainte de a-l aprinde, înainte de a-l fuma. Am învățat de la el modul corect de aprindere a unui trabuc. Am învățat de la el cum se depozitează corect un trabuc pentru a te bucura de o experiență cât mai plăcută. Am plecat de acolo cu câteva trabucuri și cu accesoriile necesare și după prima experiență cu trabucul pot să vă spun că nu se compară cu o țigară. Un trabuc este în primul rând diferit față de o țigară, că nu se fumează ca o țigară. Un trabuc se savurează, un trabuc se fumează în momentul în care decizi să te relaxezi, să ai momentul tău de relaxare, momentul tău de răsfăț. Ca să revin cu o primă impresie referitoare la primul trabuc încercat, o să vă spun că primul a fost la Aurora Principe Robusto. Deși Dragoș îmi prezentase ce fel de filler, binder și wrapper are, eu nu reușisem să rețin mare lucru. Pe mine mă interesa la momentul respectiv doar dacă voi mai fuma sau nu în continuare trabucuri. Îmi amintesc că spre sfârșitul trabucului am simțit niște arome ușor dulci și niște arome de piper. Erau niște arome ușor înțepătoare așa, care parcă mă deranjau, dar parcă nici nu mă deranjau în același timp. Eram conștient că va trebui să mai încerc ca să concluzionez dacă voi mai fuma sau nu în continuare. De la primul trabuc până în momentul de față am fumat câteva și pot spune că fiecare este unic în felul lui. Trabucul pentru mine a devenit o pasiune pe care o voi împărtăși cu voi în clipurile care vor urma, iar dacă sunteți curioși de experiențele mele, dacă vreți să auziți recenzii, apăsați butonul like and subscribe. Și lăsați și mie în comentarii ce experiențe ați avut voi cu trabucurile și cam ce fumați voi, cam la ce ați vrea să auziți recenzii. Până data viitoare, fum rece!